Asistăm la o lovitură de stat. Serios, în momentul ăsta. Și aici nu mă refer la ascensiunea lui Călin Georgescu, despre asta putem vorbi mai târziu. Eu mă refer la procesul de renumărare a 9 milioane de voturi fără observatori. Deci asta este ceva fără precedent. Eu cred că nici Ion Iliescu n-a făcut asta la Mineriade. Se poate compara cu Duminica Orbului din 92. Deci nu este posibil într-o democrație, iar eu cred că asta este o lovitură marca PSD-PNL. Și de ce spun PSD-PNL? Pentru că PNL a jucat fără talent cartea în care a mimat că ruptura de PSD. Știm foarte clar că ei de-abia așteaptă să guverneze din nou împreună. Practic, deci individul numit Marcel Ciolacu și șlahta din spatele lui speră să ajungă în turul 2 prin... la asta ne putem aștepta atâta vreme cât tu nu permiți observatorilor să intre și să asiste la această renumărare. Ne mai vorbim de faptul că este greu și aceste ONG-uri se luptă din greu să aibă observatori peste tot în zecile de locuri unde se renumără peste tot în țară. Și atunci el așteaptă, de fapt, să ajungă în turul 2 și să poată să câștige crezând că el este o sperietoare mai mică decât Călin Georgescu.